Bună, sunt Lexi și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu. Astăzi, într-un final, îmi reorganizez biblioteca. Bine, nu sunt toate cărțile mele, acolo mai am și altundeva, dar de alea nu o să mă ating, deși o să vi le arăt cum arată, pentru că nu de mult am organizat puțin. Bine, un raft din 4, 5, nu știu, mă rog. Dar astăzi o să ne ocupăm de astea din spate și dacă tot mă ocup de ea o să și șterg praful și o să o reorganizez într-un alt fel. Pentru că eu de obicei când îmi reorganizez biblioteca e pentru că am prea multe cărți și deja nu mai încap. Bine, într-un fel asta se întâmplă, gen am un raft liber acolo jos, dar nu am liber unde trebuie să pun cartele editură pentru că deocamdată așa le-am organizate după editură. Dar m-am gândit că astăzi să încerc ceva nou. Aș vrea să le organizez după gen de data asta. Și mi-am făcut și un plan. Nu știu cum să mă dau. Deci, vreau sus să pun fantasy și dystopian, pentru că am doar o serie dystopian, gen Atingerea lui Juliet. Și nu știu câte cărți fantasy am, pentru că eu simt că nu am atât de mult fantasy, deși sunt destul de sigură că odată ce o să le pun, o să fie mai multe. Raftul de sus de tot o să rămână la fel, doar că o să le dau jos ca să șterg praful acolo. După fantasy, aș vrea să continui cu romance, pentru că, spre deosebire de cărțile fantasy și thriller, romance-ul e așa colorat, știți? Și îmi place atât de mult. Eu nu prea cu cărțile romance, dar îmi plac culorile de pe ele, nu știu, sunt așa colorate și vii și drăguțe. Mă rog, după o să vreau să continui cu mystery, thriller, young adult, historical fiction și cărți clasice, cărți pentru școală, whatever, mă rog. O să am puțin de muncă și la final o să vreau să vă spun și câte cărți am, da. După cum vedeți, azi avem o temă, gen, îți machiată roz la ochi. Rojul nu-i roz, e roșu, dar mă rog, am top roz și pantaloni roz. Și dacă eu, din trecut, când eram mică, aș spune acum că, bă, îs toată roz, n-aș fi crezut. Sincer, nu suportam rozul când eram mică, dar acum îl iubesc. Nu mai mult decât albastru sau verde, dar e tot acolo, ok? Mă rog, ar trebui să mă apuc de treabă pentru că am foarte multe de făcut. Haideți să nu vorbim despre faptul că doar cadrul ăsta a durat destul de mult și să nu vorbim nici despre faptul că erau să cadă cărțile de o grămadă de ori, dar, într-un final, toate au fost ok, nu s-a rănit nicio carte. Măcar atât! Am terminat cu rafturile cu editura Litera. Am efectiv 5 rafturi și jumătate. That's a lot. Acum să trec la Leda și după la celelalte edituri. Sincer, acum că mă uit la aceste cadre, mă întreb de ce nu am început să organizez cărțile pe genuri de la început și de ce trebuie să scot fiecare editură. Dar ok, sigur, îmi place să-mi îngreunez munca, I guess. E timpul să-mi pun ochelarii pentru că... da. Fun fact, la un moment dat în partea asta era să răstorn turnul cu editura Storia. Era să fie nașpa, dar a fost ok. Ta-da! E goală! Aici eram înconjurată de cărți și nu știam cum să trec de ele fără să le răstorn și era iară să le dărâm, dar e ok. That was a workout. Deci, în primul rând m-am lovit de 3 ori. În al doilea rând, cât am început eu să scot cărțile, mi-am dat seama că am mai multe cărți fantasy decât credeam. Doar că nu prea am citit. Nu știu de ce. Și am mai multe cărți romance și young adult decât credeam. Așa că, that's nice, I guess. Nu știu, dar ar trebui să șterg praful, nu? Da. O să îmi iau mic unealtă secretă, adică scaunul, ca să pot să ajung sus. Bine, ajung până sus,
dar n-ajung chiar până în spate și na. Nu sunt foarte înaltă, deci nu sunt o persoană foarte înaltă, gen am o înălțime medie, doar că biblioteca nu e foarte înaltă. Deși ne gândeam să mai luam un rând de raft să-l punem acolo sus, dar nu știu când va fi asta. Adică da, aș avea cărțile să o umplu, că până la urmă mai am 5 rafturi în rafturile de la mobilă, dar nu știu, mă rog. Cam așa arată situația. Par puține. Asta pare poziția perfectă, așa că... Așa. Mă simt înaltă, nici măcar nu mă vedeți toată, dar mă rog. Deci nu a trecut atât de mult timp de când am șters praful, promit. Deci, când am luat biblioteca? În noiembrie? A trecut o lună și ceva. Raftul de sus, gen. Și să mai fac o puțin și aici. Da. Nu credeam că e chiar atât de rău. Come on, Jesus Christ. Am adus sticla cu Grinch lângă mine pentru că încă sunt răcită și într-un fel trebuie să stau hidratată, deși nu prea beau apă în general, nu știu de ce. Dar e bine să ai sticlă de apă lângă tine. Ok, haideți să vorbim puțin despre ce mai s-a întâmplat. Am șters praful, nu credeam că o să fie așa rău. Bine, pe rafturile alea nu era rău, dar acolo sus, oh, Jesus Christ, era rău. Bine, e cam logic, dar mă rog. E cam logic, dar da. A fost ceva. Probabil dacă nu eram răcită și simțeam praful, aș fi tușit într-una, dar e ok. Ar trebui să mă reîntorc la treabă. Pentru că hai să prind sincer, nu e așa ușor să organizez. O să vă pun lângă mine pe jos. Deci, hai să începem cu cei mai ușor. Fantasy. Deci n-aveți idee cât de greu e să organizez biblioteca când era organizată într-un fel și acum încerci un fel nou și trebuia să sortez fiecare carte în parte și la unele nici măcar nu știam ce gen e. Groaznic, never again. Bine, fii vorba între noi, deja mă cam plictisesc de cum arată biblioteca. Deci cine zice ce se va întâmpla în viitorul apropiat. Adică undeva la următoarea vacanță. Organizat totul și acum trebuie să le pun pe raft. Se pare și vouă. Hai că arată. Deci alea sunt cărțile care o să fie în sus și astea sunt ormanele de cărți. Astea sunt historical fiction, cărțile lui Colin Hoover, cărți pentru școală, whatever, clasici, alte clasici, mă rog, young adult, chestii pe care o să le pun jos, mă rog, romance, am mai mult romance decât mă așteptam. Aici e thriller, mystery, dystopian, fantasy. Am mai mult fantasy decât thriller. Bine, dacă punem thriller-ul și mystery în aceeași categorie, practic e un fel de egalitate. Acum, mamă, cum îmi stă părul. Nu mai are sens, mă rog. O să vreau să încep cu Războiul Macului, pentru că e carte mai înaltă. Deci dacă să le împing până în spate, că parcă o să pierd loc și o să le pun așa. Problema mea este că nu prea mi-am organizat cărțile și o să le pun deocamdată random și practic le așez random și după le organizez. Are sens? Sper că da. Așa, ok, pe voi. Într-un fel o să pun după gen, dar să pun editurile una lângă alta, decât dacă am autoare care există la mai multe edituri, cum e Jennifer L. E atât de satisfăcător când în cap cărțile la care te gândești că vrei să le pui acolo. Perfect, deci ador. Ok, astea vreau să le pun așa. Oh my god, vreau să... Ah! Săraca... Vreau să le păstrez așa. Îmi plac mai mult cum stau așa, sincer. Acum parcă îmi vine să schimb romance-ul cu mystery-ul, că mi se pare așa ciudat să fie mystery într-o parte și thriller în altă parte și parcă ar arăta mai ok dacă ar fi romance acolo. Ești nebună sau?
Am găsit, au rămas fără spațiu cărțile astea pentru școală, cartea astea cu eseu și astea ale mamei mele. Așa că mergem să le facem loc. Deci am găsit loc pentru cărțile pentru școală aici, ceea ce e ok. Și acum trebuie să mai găsesc loc. Hopa, la alea. Am făcut loc aici pentru că aveam cartea asta acolo care e prea mare să îngapă și le-am pus, am scos-o și am pus-o jos și am pus-o acolo. Acum, ultimul pas este să pun cărțile alea care erau sus acolo. Așa că asta o să fac. And I'm done! Finally! A fost o experiență, cu siguranță. A durat doar o oră și ceva să fac toată asta. Voi nu o să vedeți asta ca fiind o oră. Vai, vedeți, mi s-a văzut părul nașpa din cauza firurile. Mor. Ar trebui să-l refac. Mai rezistă el. Da. Cred că o să mă pun să filmez acum turul bibliotecii. Deci da, să înțelegeți de ce să mă vedeți purtând aceeași chestie. Doar ca să vedeți prima dată asta și după turul bibliotecii. Deci, să știți că vine curând. Da. Dar mă rog, eu am fost Lexi și mă bucur că ați stat până aici. Sper să ne revedem curând. Sigur o să ne revedem curând la turul bibliotecii, dar da.